Ciao Nini! Ciao Nini! La mulți ani! No, gata? Gata, eu zic și începi. Bun. 3, 2, 1. Dar n-a zis și. Am zis în gând. Jos. Bine, gata, și. La mulți ani, unicea, ce pupăm tăți și să vii la anul. Mă lasă Parisul. La mulți ani, unice! Te pupăm! Și de tine! Și să vii la anul, să meargă Felix. Și la deșeni. Ionice, eu îți transmit la mulți ani de ziua ta și îți doresc multă fericire în viață și doresc ca dragostea voastră să rămână tot timpul, toată viața voastră și vă doresc la amândoi viață veșnică cu Domnul. Eunice, îți doresc multă sănătate, la mulți ani și mai fericire multă pentru viitoarea mămică, să ai răbdare, putere, să poți să înduri până la capăt. La mulți ani! La mulți ani, Eunice, multă sănătate, să ne vedem cu bine, la mulți ani! La mulți ani, Ionice, Domnul să te binecuvinteze cu sănătate și să ai multă pace în suflet. La mulți ani! Lorena, la mulți ani! Am Ciani! Nu în ultimul rând, vă doresc la amândoi, împreună cu tine, Dani, la mulți ani, multă sănătate, că nu de mult a fost și ziua ta, și vă doresc multă fericire în familie și, cum am spus și înainte, dragostea voastră să nu piară niciodată, ci să se mărească din zi în zi. Eunice, îți doresc din suflet tot ce mai bun, să fii cea mai fericită. Te îmbrățișez! Eunice, să-ți binele din lume și abia aștept să ne vedem. Eunice, la mulți ani! La mulți ani! Ce spui? Ce spui? Spune la mulți ani! La mulți ani, Eunice! Spune pentru Franța! Pentru Franța, tată! L-a pornit! Ai venit, știi? Îți urăm la mulți ani. Elias, ai să-i spui ceva lui Eunice. La mulți ani, Eunice. Vorba unui copil, vă urez sărbători fericite! La mulți ani să vii cât mai repede pe la pont! Ciao, Cici, îți doresc la mulți ani. Eu cu Mălică, Florin e acasă. Mălica mult n-am văzut, nu? Mălic, bună ziua, un pic, dar îi trece. La mulți ani, Nicitule, și eu. Să vii repede acasă. Să ai grijă de dede. Sper să fie fetiță cu părul. La mulți ani! Cred. La mulți ani, încă o dată. Multă sănătate. La mulți ani! Salutări lui Dani. Succes la nostru. Aș cânta, aș dansa, cum fac eu, dar nu pot că sunt la farmacie, dar mai fac o filmare, promit. Și la mulți ani te pup, pup! Fetița, puiuțu și salutări la soțul, să ne vedem cu bine. Eunice, de ziua ta, îți spun la mulți ani, sănătate, fericire și tot ce-ți doresc tu mai bun în lume. La mulți ani! Că chefui fără cine. Mulți ani binecuvântați de Dumnezeu. Te pup și te iubesc. Hai în țară, că mi-e dor de tine. La mulți ani, Eunice! La mulți ani, Eunice! Multă sănătate și fericire! Și vă așteptăm la România! La mulți ani, mami, spui și tu! La mulți ani! La mulți ani! Vă așteptăm acasă!
bonjour sau bonsoir, madame, nu știu când o să deschizi mesajul acesta, dar vreau să-ți urez la mulți ani, să-ți urez multe, multe, multe binecuvântări de sus, să spun că ne este foarte dor de tine, mie mi-e foarte dor de tine, că nu-i la fel martie fără tine aici în România, că trebuie să vii repede, repede la noi. Îți dau și datele pentru tabără, știi, ca să poți să fii aici pentru tabără. Da, oricum, am vrut să spun că te iubesc, că mi este dor de tine și... au revoir, mon ami, je t'aime, la mulți ani! La mulți ani! Felicitări că vezi o mică! Eunice, la mulți ani! La mulți ani, dragă Nice, multă sănătate, fericire și tot ceea ce îți dorești tu, îți dorim și noi de aici, din țările calde. Nu-s chiar calde. Catalea durează și ea, la mulți ani. Spune ceau, ceau, cu bravo. Hai arată la Nice, cum faci bravo? Nu vrei? Acum ai un pic somn, imediat o punem la somn. Să ai grijă să aveți grijă de voi și multă, multă sănătate și dragoste vă dorim. Ciao! Deci, iar e ziua ta. La mulți ani și toate Bună ziua, stimați telespectatori! Sunteți în direct de la Floris TV. Urmează un interviu cu mascota firmei noastre. Oh, bună ziua! Ce mai faceți, doamna Bota? Ciao, Eunice! Oana asta drept mi-e bună, să știi. Am luat și mi-e putem face de cap. Sperăm să nu ne vadă și doamna pe camere. Făi cu mâna. Mă, nu pot să mă întorc cu microfonul mai aproape, vă rog. Eunicea, să ne mai suni, dar nu ne mai suna la lucru, că vezi că nu ne dă nimeni la telefon. Eunice, te pupăm, ne dor de cine să vii și pe la noi, să ne vezi și ce-am pupat. Ce las cu Oana, cu domnișoara reporter în continuare. Mulțumesc! Ce-a prins, Eunice? La mulți ani! La mulți ani cu sănătate, să-ți dea Domnul tot ce dorești, zile senine și fericire, la mulți ani să trăiești. Mulți ani, la mulți ani, la mulți ani, fericită să trăiești, la mulți ani, mulți ani, la mulți ani, la mulți ani, fericită să trăiești. Cine să trăiască, cine să trăiască, la mulți ani. Nici să trăiască, nici să trăiască, la mulți ani. Dubla 16, acțiune motor. Eunice, pentru că mai înainte ți-am cântat cu tinerii la mulți ani, m-am gândit să vin la tine acasă, să-ți fac o surpriză și ți-am adus un buchet de flori, dar drumul a fost cam lung și florile s-au ofilit. Știu că și din Franța drumul e lung, dar totuși poți să mai vii pe acasă să ne vizitezi, pentru că știu că ți-e dor de noi și știu că ai vrea să vii să ne jucăm Uno. Oui, aujourd'hui, qu'est-ce que tu aimes? Nous avons arrivé à ta maison. Être, nous, il, elle, ah, Nous sommes tired. Oui.
Outside. It's cold. Because It's warm, we have to put the glasses on. The eyes. Because the sun is very Shining. yes. We have to tell you la mulți ani. Happy birthday. Spune, stai. Ăsta e ursul din Diana. Ce vreau să zic? Deci, vreau să spun în spaniolă ceva. În franceză, da, în franceză. Qu'est-ce que tu fais? Dragă verișoriu. Mon chéri, et bisous. Bisous. Ol todos, pupicos din todos. Cumpleaños sau Feliz Navidad. Feliz Navidad. Dragă Ionice, părușana mea, care ne-a părăsit, că ce-ai maritat, trebuie să pleci în Franța. Eu vreau să-ți urez... Ce vrei să urez? La mulți ani, deși suntem în 10 martie, am gândit să facem ceva pe plac. Sper să te bucuri de videoclipuri care le-ai văzut și le vei vedea în continuare de-a cursul anilor. Pentru că noi știm că vrea să fii cu noi. De-aia ți-am făcut o surpriză. Da. Și eu acest buchet de flori, bineînțeles, trebuie să-l vezi. E comofilit, da, merge. Pentru că afară s-a făcut cald. Da. Și trebuie să ne punem the glasses. Ok. Ce să mai vedem? Cam atât pentru azi. Știm că ți-e dor de noi. Și că vrei să ne mai vezi și să ne auzi. Amuzan! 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 Tare. Tare. Nu tare. Da. Amuzan! Mama tare. Amuzan! Amuzan! Ciao, Nini! Ciao, Nini! Ceai cu sănătate! Să-ți dea Domnul tot ce dorești! Zile senină și fericire! La mulți ani să trăiești! Alele și eu, pop, nu am bani niciun carton, nu am bani niciun carton, măi! Alele și eu, pop, nu am bani niciun carton, alele și eu, pop. Ciao, Nici! La mulți ani! Te pupăm și să mai vii la anul ăsta, să fericit! La mulți ani, amice! Îmi doresc pentru tine să primești multe binecuvântări din partea lui Dumnezeu în fiecare zi, să fii fericită în fiecare moment și tot ceea ce îți dorești, El să-ți dea la momentul potrivit, dacă e după voia Lui. E ciudat anul ăsta pentru că e prima dată când nu suntem împreună de ziua ta, dar totuși e bine așa, pentru că știu că tu ești fericită acolo cu Dani și pentru asta mă bucur. Mi-e dor de tine, chiar mi-e dor și îmi lipsești în fiecare zi. Să ai grijă de Dani și știu că și Dani o să vadă filmarea asta, de aceea și ție, Dani, îți spun la mulți ani, să ai grijă de ea, să veniți în țară și Eunice ține cont că o să dai de băut la toți cei care ți-au urat de bine de astăzi de ziua ta și cred că sunt nerăbdători și ei ca să dai de băut.
mi-e dor de voi de toți și mă aștept să ne vedem cu bine. Te pup, la mulți ani încă o dată. Ceau!